Atacurile animalelor sălbatice în gospodăriile din Mușel sunt frecvente. Dacă porcii mistreți și urșii au provocat cele mai multe pagube, acum o haită de lupi a dat atacul la mai multe gospodării din Suslănești, Poenar și Câmpul Lung. Ultimele pagube au fost făcute în gospodăria unui bărbat din cartierul Valea Româneștilor. Din cele 22 de oi pe care le avea în staul, 12 au fost sfâșiate de animalele sălbatice. Deci ele au fost băgate de seara aici și a culcat aici și aici de culca în seara. Le închideam frumos poarta și n-am avut treabă. Noaptea pe la 2:30, 3 fără ceva, așa, m-am auzit toată ceva, o gălăgie. Am ieșit afară, n-am văzut decât o câteva oi, mai era și într-un colț. Ce să vă, n-am văzut nimic. M-am dus iar înapoi în casă și dimineața când m-am sculat și am trecut să mă duc să mă fac, le-am văzut iar o câteva într-un colț acolo. Ce s-a întâmplat, mă, cu o câteva oi aici? Le nu era nici. Când m-am uitat, una a omorât acolo, așa, una a omorât aici, așa, mi-am dat seama, gata. Avea de ce să fie decât lupi. Am luat-o acolo și a jos unde mulvaci, le-am găsit alta în gard acolo, omorât în gard, mâncată doar beregata și pieptul. Și încă restul două le-au dus până în vale, le-am mâncat tot. Și 5, 4 oi mari și 3 mii nu-i mai găsesc nicio culoare. În total, cât e paguba? 11. 11 oi? Da. 4 oi, 5 cu 4, 9 și cu 3, 12. 12. 12. 5 oi care le-am găsit moarte, 4 nu le găsesc deloc și 3 mii. Ce demersuri ați făcut până acum pentru recuperarea pagubei? Am făcut la primărie, am făcut la doctorul, la medicul veterinar și acum să vedem în continuare ce va urma. La 24 de ore de la atac, la fața locului, s-a deplasat o comisie condusă de viceprimarul Mărgărin Blidaru. A fost făcută constatarea și urmează ca dosarul să fie înaintat gărzii forestiere pentru soluționare. S-a întocmit comisia. Comisia, la rândul ei, a chemat, conform legii, Direcția Agricolă, un reprezentant de la Direcția Agricolă, Direcția de la Mediu, Asociația Vânătorilor și Pescarilor și Garda Forestieră. Ne-am întâlnit exact la 24 de ore, am venit împreună cu toată comisia să constatăm și urmează demersurile și să-și recupereze o parte sau nu hotărâm noi, ci întocmirea dosarului și mai departe. Dosarul va merge la prefectură, nu? Nu, dosarul va merge la Garda Forestieră. Ploiești. Ploiești. Dânsii hotărăsc, dânsii în funcție de pagubă, ce sumă va primi. Proprietarul animalelor speră să își recupereze măcar o parte a pagubei. După cum ne-a relatat acesta, nu este primul caz în care animalele din bătătură îi sunt atacate de lupi. În urmă cu 2 ani a mai trecut printr-un asemenea episod, numai că atunci paguba nu a fost atât de mare. Potrivit acestuia, în ultima perioadă, în Valea Româneștilor, lupii au dat iama în mai multe gospodării și cere acum ca situația să fie rezolvată de reprezentanții Asociației Județene a Vânătorilor și Pescarilor Sportivi prin relocare sau chiar prin împușcarea animalelor care provoacă pagube.